visez. Școală, papa, vacanță, iaia, e timpul potrivit pentru a visa. Fără de griji, doar zâmbet pe față. Hai să ne distrăm până dimineața. Școală, papa, vacanță, iaia, e timpul potrivit pentru a visa. Fără de griji, doar zâmbet pe față. Hai să ne distrăm până dimineața. Până dimineața. Cu pași ușor și capul în nord, Bible plin de culori, poze la buz și TikTok-uri pe plajă. Asta e piesa noastră, fiți pe fază. Volumul la maxim și beat pe repeat.